mai povestești? Mai povestesc. Despre ce? De pe Mișoana și pe Mișana și pe Mișmiaia. Da, uite-te la mami când Pe povestești. Emon. Cine e de Miss Emona? N-am auzit până acum. Cine e Miss Emona? Aia da cu Dunica Nato. Și la ce grupă e? Ia. Ia, uite-te la mine când vorbești. Și face frumoasă de comanda. Gata? Vai. Ai terminat de călcat? Și acum Și acum ce faci? pune bine. Da, nu te îmbraci cu ea? Acum să mai cac. Nu cu e cad aici. Am înțeles. Când e mai rece, atunci să o pui pe asta, nu? Atunci. Mai de mult nu ea iese acasă. Și ce ai făcut la Alexia? De făcut? Jucat cu mașinuțe e. Și ai cântat și la mulți ani? Am tăiat-o, da. Ia cântă un pic să vă aud. Cum e cântat? Am tăiat. Se sutuiat-o Alexia. Hai, cântă. Ciola. Și cum cântai tu dimineața? Cum îi cântai tu lui Burtă Verde? Și ea te-ți vine și o băguță, oacoacoață-i-te îteac. Ciop, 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 ciop. Iar t-o fie vine și o băguță, oacoacoață, suită de iac. Asta e frumoasă și a știut-o. Bravo, iubire.